Toi. Of, să mă duc și eu la minat. Toi. Of, mă duc cu fratele meu la minat. Gata. Toi. Hai că pot. Este bre! Cum a rămas așa? După 3 ore într-o zi ghinionistă la minat. Toi. Bă, fratele meu nu mă lasă să minez. Of. Diamante. Hai să iau diamantele. Ce face frate meu acolo? Ok, să iau diamantele alea. Haide bă, niciun diamant. Of, am luat diamantele în sfârșit. What the fuck? Ce frățioare, de ce ai murit? Să te binecuvânteze Dumnezeu. De ce ai murit, frățioare? Peste 5 ani. Fulgerul lui a trăznit, un copil s-a trezit. Și drag s-a auzit. Recoltele mele sper că sunt bine. Ce s-a auzit? Închide. Ce s-a auzit? Gata, mă aici. Eu sunt Herobrine. Herobrine e eu. Herobrine, n-ai auzit de prima coaie. Uai, ce zice. Nu mai da băule, bă, doare spătință. E bine, frate, să mă și de eu, dă una în gură. Îmi pare rău, fratele meu, dar acum ești posedat, deci nu mai mă interesează. Duc la să vreau să mor. În sfârșit am apucat. Și eu.